Bună dimineața! Vă salut din Hinterbichel, Osttirol, Austria. Este data de 3 septembrie 2016, o zi foarte frumoasă, începe să încălzească. Asta este imaginea pe care o văd în fiecare zi de mai bine de 2 luni de zile. Sunt în cel mai frumos capăt al lumii, așa se spune, pentru că șoseaua aceasta care trece tot în Birkental se termină la 2 km de aici, în Ströden. Se zice că aici este cel mai frumos colț din Austria. Sunt la muncă unde alții fac concediu. Vă salut, vă doresc un weekend frumos de care sper să aveți parte. O zi faină!